Totul se petrece extrem de repede, iar nenorocirea este filmată de radarul polițiștilor. De după curbă apare Duba. Șoferul vede polițiștii și frânează brusc. Decizie proastă. Mașina îi scapă de sub control și se duce sanie într-un stâlp de electricitate pe care îl doboară. Impactul răsucește ca pe o așchie mașina grea de câteva tone. Vehiculul revine pe drum, dar se răstoarnă. Când mașina se lovește de șosea, portiera șoferului se deschide. Bărbatul care nu poartă centura este aruncat în cap pe asfalt. Un șofer care vine din sens opus și se pregătește să depășească mașina din fața lui încremenește, abia are timp să frâneze și să evite impactul cu obstacolul apărut brusc. Șoferii trag imediat pe dreapta, dar sunt prea șocați ca să-i dea primul ajutor bărbatului care agonizează printre resturile mașinii. Nu a respectat regulile de circulație, derapând, intrând într-un stâlp de curent electric, după care s-a răsturnat. Conducătorul auto a fost filmat în direct de către aparatul radar. Șoferul a ajuns în stare gravă la spital. Acum este la reanimare, iar medicii încearcă să-l țină în viață. În urma accidentului, circulația a fost blocată aproape o oră.